După 1990, o mulțime de tineri români, mai mult sau mai puțin certați cu legea, au ales să renunțe la tot și să se înroleze în legiunea străină. Acolo, odată intrat, toate păcatele ți se șterg cu buretele, iar orice indiscreție legată de viața ta personală este interzisă. Homosexualitatea și trădarea sunt pedepsite cu moartea, iar unica lege este compusă din camaraderie și din respect. Numai că pericolele te pândesc la tot pasul și nu puțini sunt cei care s-au întors acasă între 4 scânduri. Legiunea străină, în franceză Légion étrangère, este o unitate a armatei franceze, întemeiată la 9 martie 1831, printr-un decret dat de Ludovic Filip al Franței. Legiunea a fost creată pentru voluntarii străini care, după Revoluția franceză din iulie 1830, nu mai aveau voie să se înscrie în armata franceză. Voluntarii străini sunt conduși de ofițeri francezi, iar în zilele noastre, printre combatanți sunt acceptați și cetățenii ai Republicii Franceze, care în prezent formează 24% din numărul total de recruți. Legiunea are acum în jur de 11.700 de soldați, iar sediul cartierului general este la Aubagne. Unul dintre cei mai cunoscuți membri ai legiunii, scriitorul sovietic Maxim Gorki, a spus: "Legiunea mi-a dat casă, masă și, mai presus de toate, uitarea contemporanelor de care aveam nevoie în lupta cu mine însumi. Epoca modernă aduce lupta împotriva terorismului islamic." De-a lungul vremii, legiunea franceză a fost somată de autoritățile statelor din întreaga Europa să nu participe la conflicte militare declanșate de divergențe politice. Motivul era simplu. Legiunea este o grupare de elită, ai cărei războinici nu au tată, nu au mamă, cum s-ar zice pe la noi. Curajul este unica șansă de a rezista regimului spartan de viață și de antrenament. Legionarii nu au voie să se bată între ei, nu mănâncă niciodată carne de porc, nu înjură și nu au voie să dezvăluie secretele antrenamentelor. Scopul lor inițial era să păstreze ordinea în nordul Africii, în dominioanele franceze, iar astăzi lucrează cod la cod cu CIA MI5 și cu alte servicii secrete străine în lupta pentru combaterea terorismului islamic. Dacă anterior vorbeam despre restricții, trebuie însă știut că libertatea individuală și spirituală ocupă primul loc în arsenalul ideologic al legionarilor. Nimeni nu are dreptul să conteste sau să glumească măcar pe seama credințelor religioase și chiar politice ale altui coleg. Deviza legiunii este Legio Patria Nostra, iar conținutul ideii, dincolo de nuanța naționalistă, este pur ezoteric. Visul de a deveni războinic, luptător sau simplu bărbat al armelor rămâne pentru totdeauna viu în sufletele unor copii. Când cresc, ei se uită în jur și nu regăsesc nimic din valorile în care cred. Pasul următor pentru majoritatea acestor tineri este înrolarea. Legiunea străină este și ea însăși o legendă vie care îi așteaptă pe toți cei dispuși să-și desăvârșească destinul sub steagul celui mai cunoscut corp militar din istoria modernă a omenirii. Dincolo de aceste repere morale, solda lunară de aproape 2000 de euro nici nu mai contează.
sub soarele ucigător care biciuie nisipurile magrebiene, principiile morale își găsesc casa în sufletele unor renegați. Totuși, scopul inițial care a dus la crearea legiunii a fost lipsit de aureolă romantică. Regele Louis Philippe nu a dorit decât crearea unei armate destinate exclusiv pentru protejarea coloniilor franceze și pentru înăbușirea oricăror încercări de revoltă a băștinașilor. Legionarii aveau de asemenea rolul de a proteja transporturile militare ale materiilor prime extrase de Franța din colonii. Bătălia de la Camerone și noaptea în care totul este permis. Nici o evocare a vreunei bătălii a trecutului nu prezintă o mai mare importanță pentru legiunea străină decât comemorarea bătăliei de la Camerone. La 30 aprilie 1862, vitejia și sacrificiul legionarilor i-au dus pe aceștia deopotrivă în legendă și în paginile istoriei universale. În preajma zilei de 30 aprilie a fiecărui an, legionarii din toată lumea sărbătoresc lupta de la Camerone. În anul 1931, undeva lângă orașul Puebla din Mexic, capitanul Danjou a ținut piept cu numai 65 de oameni unei armate mexicane compusă din 2000 de ostași. La finalul luptei, dintre legionari au rămas doar 5 supraviețuitori, care au atacat trupele mexicane la baionetă. Au mai rămas doar 2 în viață, care au fost luați prizonieri. Când i-a văzut, impresionat de curajul lor, generalul armatei mexicane nu doar că i-a eliberat, dar și i-a decorat. În cadrul unei parade publice, mâna de lemn a capitanului Danjou este prezentată legionarilor, iar povestirea luptei este citată la microfon. Acea mână de lemn este păstrată la Muzeul Legiunii din Aubagne, unde este păzită zi și noapte de o gardă de onoare. Legionarii, cu decorațiile atârnând pe piept, defilează cu inimitabilul lor pas lent și maestuos. Primii sunt geniștii, cu șorțurile lor din piele de bivol și cu securile pe umăr. Apoi vine cavaleria, tancurile și în cele din urmă pedestrimea. După paradă urmează petrecerea, iar în acea zi și în noaptea următoare, absolut totul este permis. Mergi sau mori. Mergi sau mori, march or die, este cel mai cunoscut motto al legiunii străine. Este o mărturie a durității antrenamentelor zilnice ale legionarilor și în egală măsură o trimitere la vechile concepte marțiale, potrivit cărora ostașul este dator să se înfrângă pe sine însuși în fiecare zi, autodepășindu-și capacitățile umane. De astfel, cea mai importantă calitate a unui legionar este rezistența fizică, glumind, mai mult sau mai puțin, în comparație cu cei 120 de pași pe minut regulamentați în cursul unui marș pentru infanteriștii armatei franceze, legionarii trebuie să mențină un ritm de 88 de pași pe minut în timpul marșurilor. La antrenamente, legionarii mărșăluiesc pe o distanță de 40 de km, având în spate echipamentul militar, armele aferente, un biton cu apă și o sticlă cu whisky. Combinația bagajului variază între 30 și 35 de kilograme, în funcție de anotimp și de tipul de misiune. În timpul marșurilor, legionarii cântă Le Boudon, cel mai cunoscut cântec al legiunii, vechi de peste 100 de ani. Alt aspect demn de atenție este deprinderea tehnicilor de luptă. Legionarii, dezvoltând un sistem care cuprinde karate, jiu-jitsu, kung fu, silat și sambo. Visul de a deveni războinic, luptător sau simplu bărbat al
armelor rămâne pentru totdeauna viu în sufletele unor copii. Paul Atanasiu, eroul român uitat de români. Printre legionarii celebri îi găsim de-a lungul istoriei pe Alexander Walewski, fiul nelegitim al lui Napoleon, contesa Walewska, prințul Age al Danemarcei, prințul Luis Napoleon, politicianul de dreapta Jean-Marie Le Pen, scriitorul Maxim Gorki și Paul Atanasiu, un personaj din păcate prea puțin cunoscut în România, dar care a atins celebritatea în Franța. Atanasiu este unul dintre cei mai renumiți sculptori europeni și a devenit pictorul oficial al armatei franceze. Decorat cu Legiunea de Onoare, cea mai importantă distincție a Republicii franceze, Paul Atanasiu a servit în Legiunea franceză din 1991 până în 2006 și este singurul român care a ajuns la gradul de colonel în această puternică trupă de comandă. Legiunea mi-a dat casă, masă și, mai presus de toate, uitarea contemporanelor. Maxim Gorki. Vă mulțumesc pentru vizionare și pentru atenția dumneavoastră. Iar dacă vreți să ajutați, nu uitați de like, share, subscribe. Iar noi ne revedem data viitoare. Toate cele bune!